chiriaș necunoscut. Cineva mi-a închiriat toate interioarele. Pentru mine nu a rămas nimic, nici măcar o debară. Nu știu cine este, cum arată, ce hram poartă. În zadar l-am urmărit zile la rând. Nu a vrut să se arate, nici dimineața, nici pe înserate. Nu-l văd, nu-l aud, doar îl simt. Îl simt la fiecare mișcare, ba chiar la fiecare gând. Prezența lui mi-e atât de dragă, că m-am gândit să nu-l las nici când să plece pe chiriașul necunoscut.